Bună ziua, dragi urmăritori, și bine v-am găsit la un nou episod. Ghiciți unde suntem? Astăzi suntem la un atelier de sculptură, aici la Vadu Izu. O să vedeți că urmează niște secvențe foarte interesante. Să fiți cu ochii pe noi. Lăudăm pe sus! Da, să-mi vezi oameni. Ce faceți? Cum sunteți? Ce fac bine? Vreau că v-ați apucat de meșterit. Mai ciocni mâna mea, mai. Ce faceți aici? La ce lucrați? Niște scânduri într-o poartă. La poartă maramureșeană, așa-i? Poartă de lemn, de stejar, pe 3 stâlpi. Da. Maramureșeană, numai că nu mere în Maramureș, mere în Brăila, mi se pare. A, deci colțele noastre se duc pe toată țara, vorba aia. Păi, cam pe toată lumea, nu numai pe toată țara. Ce frumos. Cam zice că numai în țară găsim post pe toată lumea. Porturile din Maramureș. De câți ani practicați meșteșugul ăsta? Nu știu de câți ani, numai că eu l-am luat cam în pas alergători. Da? Ascultăm toată povestea. Cam de câți ani? De 13, 14 ani, să zicem. De 12 ani lucrez mai intens. 2008, cam așa, 2008-2007. Eu am lucrat la Poliția de Frontieră. Meseria mea pe care am lucrat a fost bucătar. Când s-a scos trupa, fiind bucătar la trupă, ne-au repartizat în frontieră. Și am fost în frontieră pe funcții administrative până în 2008, când am terminat biserica din Inspectoratul Poliției de Frontieră. Pe urmă, am lucrat independent, am făcut case, porți, biserici, troițe, cam de toate. Să le enumer, nu știu. Nu știu să le numerați. Nu mai ține minte. Dar sunt multe, în orice caz sunt multe. Într-un an de zile, acum am ajuns cam cu casele de lemn, cam cred că face câte o casă pe lună. Adică de la Roșu, de lemn. De lemn. Casă, 100 de metri pătrați, 120, depinde. Depinde. Ați învățat de la cineva meșteșugul ăsta? Să face și casă, și porți? Nu am, profesor n-am avut eu. Să zic că m-a învățat cineva, nu să-mi stea cineva să-mi dăie peste gedite sau să-mi porte de alta cu mâna, nimeni nu mi-a portat. Eu am văzut multe lucruri făcute, le-am mestecat în cap, le-am dostit și pe urmă le-am făcut și eu. Sculptura nu e grea, sculptura e o meserie foarte ușoară și foarte simplă. Îți trebuie să ai un pic de imaginație, îți trebuie să ai un pic de curaj de lucru, dar nu e o meserie grea în sculptură. Deci nu e o meserie grea. Nu e o meserie grea. Sunt mult mai grele alte meserii, ca și sculptura. După ce prinzi drag de lucru, lucru îți arată ce ai de făcut. Trebuie să ai și o pasiune. Da, trebuie să ai pasiune, trebuie să ai la sfârșitul lucrării, ai un rezultat, adică ai aceea, bă, am făcut, am terminat, am dus-o la bun sfârșit, mulțumim lui Dumnezeu că mi-a ajutat. Aia sens, ca la orice lucru. Corect. Corect. Și apoi, încet, hai, te plești. Și trece vremea, nu? Nu, trece dacă și dacă lucri, și dacă nu lucri, vremea nu trece. Exact. Prima dată când ați început să învățați acest meșteșug, de exemplu, motivele le-ați luat de pe porți mai vechi sau ați făcut-o așa, v-ați documentat un pic? Cum a fost? Acum, ca și de documentat, ne putem documenta tot timpul, dar nu putem zice că avem
niște motive care noi le-am format. Ele sunt multe care sunt făcute de alți meșteri dinainte. Da. De exemplu, funia împletită în două. Le găsim pe porțile din Maramureș cam pe tot locul, pe toate porțile. Acum depinde câtă de în profunzime vedem pe porțile de pe Valea Mare, de pe Valea Coseului și de pe Valea Izei. Cât de scos în relief sunt sculpturile. Motivele cum e gura de lup, de simiară, pe toate porțile. Ne puteți arăta? Aveți aici? Și de n-am vă fac un model cu gura de lup, că și așez la modelul ăsta de lucrat. Ăsta e modelul? Fiecare meșter are cam cum și le face. Eu am gândit-o că prima dată mă încresc ca să nu... Am desenat cu creionul, pe urmă încresc cu o daltă în V. Că avem dărțile la îndemână. Deci asta e tehnica dumneavoastră. Eu zic că așa lucru. Aici am o dată dreaptă. Eu câteodată și măiuțurile le schimb, nu numai dălțile, că, de exemplu, la lemnul de stejar, ăsta cu care lucru. Maiul? Da, maiul e un pic mai gros, mai greu, că depinde de lemn. Cam cu, nu numai dălțile. Cu ce fel de lemn lucrați? Cu stejar sau și cu alte? Porțile le facem din stejar, esență mai tare. Casele de brad sau cu tălpi de stejar sau cum material de stejar în casă, la tălpile de la biserică, la privoarele de la biserică folosim material mai tare de stejar. Deci unde e nevoie lemn de esență tare? Depinde de cerința clientului mult. Dacă clientul zice că am nevoie de talpă de stejar, îi faci de stejar. Cu calculul la costurile le suportă clientul, nu? Da, corect. Cui le faci. Astea sunt cam neglijate. Da, că a spus mai înainte, interesant că, uitați, oameni din afară, din țara noastră și nu numai, care nu stau în Maramureș, care nu sunt maramureșeni, își fac case de lemn post-maramureșene. Oare de ce? V-ați întrebat cândva? Au aceea dragoste de Maramureș. Adică văd Maramureșul câteodată ca și cumva un simbol. Pentru că ar și cam fi un simbol dacă le-am analizat. Noi maramureșenii avem niște bijuterii care le ținem înaintea căsii. Porțile le putem considera bijuterii care ne stau înaintea căsii. Avem tezaurile care ne sunt bisericile de lemn. Bisericile de lemn sunt niște ființe vii, care când ai intrat într-o biserică de lemn, lemnul lucrează. De multe ori dacă stai singur și stai în liniștea care o găsești în biserică, auzi cum lucră lemnul, auzi cum scârțâie ceva. Cineva iese lângă tine. Simți acel lucru, că e lemnul care are viața. De multe ori și zicem noi că dăm viață lemnului până cioplire. Te duci la lemn, te uiți la el, zici, îl tau. Mă apuc și îl tai, îl dărăbdești, îl pui jos și din lemnul acela iese o grămadă de lucruri. Poate iese un stâlp la poartă, poate iese o ușă bisericească la catapeteazmă, poate iese o icoană sau poate iese o scândură podea în grajd, sumarhă. Și acele lucruri sunt. Pentru că și animalele trebuie să stea pe ceva bun. Da?
Deci din lemn pot ieși mai multe. Din lemn pot să iasă multe lucruri. Și lemnul e cu viață. Hai, ce fain a spus. Foarte frumos. Deci cam asta ar fi relația omului cu lemnul și cu natura. Sunt multe de povestit cu lemnul. Trebuie să... Pe lemn trebuie să-l înțelegi ca să te înțeleagă ceea ce vrei de la el. Dacă stai pe lemn numai așa și te gândești în alta parte, nu știu ce ai reușit sau ce ai realizat. Dacă stai pe lemn și te gândești la el și te gândești întotdeauna că tu, de fapt, îi dai o frumusețe lui, atunci ies lucrurile pe care nici tu nu te aștepți. Iasă mult mai bine lucruri ca și cum ți l-ai propus să-l faci la început. Da. Noi cu lemnul ne și încălzim de foc. Corect. Și acela, la urmă, de ce zicem că lemnul îți dă căldură? Lemnul dă căldură. Nu numai la foc. Lemnul dă căldură și într-o încăpere de lemn. Nu uită tu una să scoți încăperea de la minus grade, în care dacă un lemn îl bagi într-un congelator, într-o ladă frigorifică, nu o să-l scoți la sub grade Celsius. Îl scoți de la 1, 2, 3, 5 grade în sus, chiar dacă o stat în congelator. Asta e compoziția lui. Acum nu știu dacă se mai practică, dar știu că mai de mult să tăia lemnul pentru casă, pentru porci și nu numai, într-o anumită perioadă a anului. Cam așa ar trebui să se facă și acum. Numai că noi acum suntem într-o continuă fugă, alergătură. Nu știm după ce alergăm, dar alergăm. Fuga să dăm, să gătăm, să mergem mai departe, să gătăm și asta, să ducem, să facem, să dregem, iară să alergăm. Dar la lemn există o rânduială. Pe urmă, cu bârnile de casă, de exemplu, tu trebuie să leși bârna de casă 1 an de zile să stăie, chiar dacă stă sub cerul liber. Nu îi se întâmplă nimic. Îl plouă, luscă, iară îl plouă, iară luscă, chiar îi face bine. Pentru că el își ia în timp ce îi tăiat de la natură ceea ce dă natura. Apă, căldură, el oricum o stat până 50 de ani, 100 de ani, tot în natură o stat. Nu îi se întâmplă la lemn nimic, că nu-i învălit, nu-i sufocat, nu-i pe când îl bagi în bârnă, după ce l-ai prelucrat, deja încep ca să-l învălezi, să-l astupi, nu să-l conservezi, să-l protejezi de ploaie. Dau un exemplu. 1 an de zile casa de lemn e bine să stai în vânt. Adică fără uși, fără ferești, să o bată, să se așeze, e de voi. Pe urmă începe șprăițuitul, tincuitul și izolațiile sau, mă rog, care se fac acum mai nou cu diferite semifabricate, dar care își face o casă de lemn, are rostul ei, știi rostul ei cum să o facă, nu numai că o rădică și după aceea se apucă și pune tot felul de semifabricate, e casă de lemn. Lumea cere cât de multă înstruțătură să fie, cum am eu să n-aibă nimeni și... Deși nu înțelege câteodată că prea multă sculptură pe portă, adică nu arată să descoperi ceva în te, să citești ceva pe acele sculpturi, să le înțelegi, de unde merge arborile vieții, unde... Asta e destul de important. Deci foarte unde se împarte, bine, nu... Deci e o competiție, să pune accent pe cât de înstruțată să fie și cât de multe să aibă pe un motiv, trebuie să mai pui câteodată 3-4 motive. Nu le vezi rostul, tu ca meșter nu vezi, dacă ce ar fi pe funia asta să-i mai fac. Ce să-i fac? Să-i fac o frunză de stejar. Pentru ce? Ce îmi simbolizează frunza aceea de stejar? Frunza de stejar, dacă vreau, îi găsesc un alt loc. Sau dau un exemplu, dar să o văd pe
pe sculpturile cu torsade, cu acele sculpturi, adică funele cele împărțite în 4, acolo deja seară acele, fiecare are împărțite în 11, cum ar veni, și pe fiecare sculptură să mai pui o frunză de stejar cu dindă sau, mă rog, mi se pare mult. Dar o întrebare aș avea, că acum știu că a fost la un moment dat o polemică în sensul ăsta. Torsadele respective specifice Maramureșului, așa au fost mai de mult. Torsadele nu sunt. Torsadele sunt elemente brâncovenești. Nu sunt a noastre de Maramureș. Sau, să zicem, bucovenești. Pe porțile lor de Bucovina sunt acele porți cu 8 stâlpi, porțile mari. Porțile cu 8 stâlpi de piatră. Găsim pe la mănăstiri, pe acolo, în partea Bucovinei. Dar la noi acum s-au adaptat tot felul de lucruri. Câteodată ne ieșim din mersul lucrurilor. Din făgașul lor, din rânduială. Foarte multe ne-ați transmis și lucrurile astea sperăm să se continue, să se meargă mai departe cu tradiția, cu obiceiul, cu sculptura, cu meșteșugurile. Să sperăm că va fi bine. Aici totul depinde de noi. Dacă fiecare ne implicăm și dăm din puținul nostru cât îl avem în noi, să transmitem mai departe la generațiile care vin după noi, fiecare să-și asumă că eu pot să arăt la copilul meu ceva. Adică eu în mine vă spun că sunt mulțumit pentru că copilul meu merge mai departe cu construcțiile în lemn, o prins dragoste de lemn, vede că poate să fie o sursă bună de existență în prelucrarea lemnului și eu zic că dacă fiecare ne străduim și transmitem mai departe, lucrurile merg mai bine. Nici nu ne așteptăm cât de bine pot să meargă. Da, aici aveți mare dreptate. Foarte mare dreptate. Mulțumim încă o dată și sperăm să ne vedem peste ani și ani.